Acum ceva timp am anunțat parteneriatul pe care l-am cu Top Car Transilvania, dealerul oficial Cupra și Seat din Cluj și Cupra România. Însă nu am povestit mai în detaliu despre mașina pe care am primit-o de la ei și pe care o conduc deja de ceva timp zi de zi. Sunt foarte mulțumit de ea, de acest Cupra Formentor de 310 cai putere, 4x4, cutia în 7 trepte DSG, care se descurcă extrem de bine. Frâne Brembo și multe altele. O mașină spațioasă și confortabilă atunci când este nevoie. Iar o să vă mai povestesc și despre o altă motorizare pe care o au disponibilă, hibrida, din două motoare, unul pe benzină și unul electric, ajunge la 245 de cai putere. Tracțiune față, care poate fi condusă în modalitate full electric cu zero emisii. Cupra Formentor este o mașină atractivă, cu linii interesante, dinamice și sportive, dar în același timp elegante și moderne. Designul interior este inovator, cu dotări tehnologice de ultima generație. Faptul că este hibrid este, din punctul meu de vedere, un lucru interesant. Mă surprinde în mod plăcut. Este o mașină destul de flexibilă, are 180 de cai putere, motorul termic de 1.4 benzină, ceea ce înseamnă o putere suficient de mare pe care să o folosești ca să te descurci și să-ți dea și niște emoții plăcute atunci când dorești să o conduci un pic mai sportiv. Și apoi are boostul electric care o duce la o putere maximă de 245 de cai putere. Poate fi condusă și în mod full electric și atunci are o autonomie de aproximativ 50-60 de km și poate fi încărcată la prize speciale pentru încărcare de mașini electrice sau o poți încărca chiar și în priză de acasă. Mașina se conduce bine din toate punctele de vedere, însă este confortabilă atunci când o setezi pe mod confort. Are suspensie adaptivă care poate fi reglată și poate să schimbe comportamentul mașinii și poți să o faci mai rigidă atunci când vrei să fie mai plăcută la un condus mai sportiv. Un model foarte reușit, care indiferent de motorizare este un compromis foarte bun, care știe să se descurce bine pe stradă și nu este teamă să aventureze și pe drumuri neasfaltate. Un SUV dinamic sportiv, în același timp elegant, pe care îl recomand. Am povestit mai multe despre Formentor în general și în specific despre Formentor e-hybrid, însă am decis că despre modelul dotat cu motorizare de 310 cai putere aș vrea să primesc de la voi întrebări despre curiozitățile voastre și eu să încerc să răspund la cât mai multe dintre ele, în așa fel încât să descoperim împreună mașina și să vă ajut să vă prezint cât mai bine. Aștept întrebări de la voi!